Bună! Acesta este primul meu episod în care vă voi arăta cum să faceți un balon cu hidrogen, fără sodă caustică, ci sodă obișnuită de care spălați hainele. Uitați, aveți nevoie de o sticlă obișnuită, sodă de haine, apă plată minerală, folie de aluminiu, balon. Și aveți timp de așteptare ca balonul să se facă uriaș, adică plin cu hidrogen. Aveți nevoie de atât timp, deoarece nu este sodă caustică, este sodă de haine și dacă puneți sodă caustică trebuie să așteptați . Două ore 45 de minute. Acum să vedem balonul. Uitați! Și să vă amintesc ceva. Dacă vreți ca balonul să crească cu sodă de haine, va trebui să stea la rece, deoarece lichidul va fierbe. Acum să așteptăm 6 ore.